Bine v-am găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii mai. Dragilor, vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum va fi influențat semnul vostru zodiacal pe parcursul acestei luni, mai ales că vom avea niște evenimente astrale importante. De asemenea, vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare, tratați-l ca atare. Și dacă doriți să aprofundați această parte a vieții voastre, vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse la dispoziție de mine pentru voi, astfel încât să putem aprofunda împreună amprenta voastră astrologică. Totodată, dacă vă cunoașteți ascendentul zodiacal sau luna, amplasarea lunii în harta voastră natală, atunci vă sfătuiesc să urmăriți și videourile aferente acestor elemente astrologice, astfel încât să căpătați o imagine cât mai amplă a modului în care această lună vă va influența. Înainte de a începe, doresc să urez la mulți ani tuturor sărbătoriților acestei luni, toate cele bune, multă sănătate și să fiți iubiți, dragii mei! Haideți să începem! Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Capricorn, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii mai. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Așa cum v-am obișnuit, vom discuta despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Pentru voi, luna mai aduce în viețile voastre iubire, responsabilități în cadrul familiei din care faceți parte și noi începuturi care au legătură cu căminul vostru. Așadar, o lună cu provocări, dar și cu oportunități legate de viața personală, familie și stabilitate emoțională. Începutul de lună, mai exact intervalul cuprins între 1 și 10 mai, aduce bucurii, dar și transformări afective. Ei bine, cu soarele în Taur vă puteți bucura de momente plăcute în viața voastră, în tot ce are legătură cu relațiile de cuplu, cu relațiile cu copiii, dar și cu bucuriile vieții voastre, cu micile plăceri ale vieții voastre. Însă, cu Pluto retrograd inversător din 4 mai, atenție, pentru că pot veni lecții importante în viața voastră legate de valorile materiale, de legătura voastră cu planul financiar, de modul în care vă gestionați bugetul financiar și resursele materiale, de modul în care vă raportați la acest plan al vieții voastre. Deci trebuie să fiți un pic atenți, pentru că aceste lucruri pot crea anumite probleme pe termen lung dacă nu sunteți atenți. Așadar, aveți ocazia să transformați în viața voastră această abordare în raport cu banii și cu resursele. Și aici nu mă refer doar la persoane care ar cheltui excesiv, pentru că vorbim totuși despre zodia Capricorn, care este un semn de pământ, un semn calculat, ci din contră ne referim la extrema cealaltă de a fi extraordinar de economi și de a ține cu dinții de bani din teama de a nu-i pierde, iar această energie nu face decât ca banii să fugă de voi. Așa că este vorba despre o transformare la nivel de mentalitate, la nivel de raportare pe care o aveți în acest segment al vieții voastre. Încercați pe cât posibil să înțelegeți că banii reprezintă și ei o energie în sine. Așa că dacă vă raportați la ei cu frică, automat ei vor dori să părăsească practic viața voastră, da? Nu vor sta foarte mult timp. De asemenea, cu Mercur în Taur din 10 mai, pentru voi este extrem de favorizată comunicarea în cadrul relațiilor personale, sentimentale, amoroase, pentru că veți fi mult mai romantici, puși chiar pe declarații siropoase, orientați către soluții în cazul în care există anumite probleme în cadrul cuplurilor din care faceți parte. Așa că se pot echilibra, se pot armoniza foarte multe lucruri prin intermediul comunicării. Ca și recomandare, vă invit să vă bucurați de micile plăceri ale vieții, dar totodată nu ignorați lecțiile financiare despre care v-am povestit. Mijlocul lunii, mai exact intervalul cuprins între 11 și 20 mai, aduce clarificări în plan social pentru voi. În data de 12 mai va avea loc faza de lună plină din zodia Scorpion,
iar acest lucru vă va aduce sub lumina reflectoarelor relațiile voastre de prietenie, dar și proiectele voastre de viitor și obiectivele voastre pe termen mediu și lung. Așa că aceste lucruri trebuie puse sub lupă, trebuie revizuite, pentru că este foarte posibil ca voi să mai păstrați în viața voastră anumite relații care nu vă mai sunt benefice. Iar cu luna plină în Scorpion, care amplifică toate aceste emoții refulate, tot ceea ce a fost ascuns, tot ceea ce a fost ținut în umbră, acum este momentul să încercați să vă eliberați de atașamente toxice, de posibile relații pe care le țineți doar de conjunctură și pentru că vă cunoașteți de mult timp și așa mai departe. Deci fiți foarte, foarte atenți la cine vă este cu adevărat prieten, cu cine vă este cu adevărat aliat în tot acest parcurs al vostru. Finalul de lună, intervalul cuprins între 21 și 31 mai, vă aduce câteva responsabilități. Pentru că Soarele și Mercur se vor afla în zodia Gemeni, pentru voi vorbim despre o mai bună organizare în viața voastră de zi cu zi. Tot ceea ce se întâmplă în planul zilnic devine o prioritate pentru voi, de la obiceiurile zilnice, la muncă, la sănătatea corpului vostru fizic. Toate acestea vor căpăta o importanță majoră și veți căuta cumva să le structurați și să le organizați mult mai bine. De asemenea, tot pe final de lună, Saturn, marele profesor, care reprezintă și planeta karmei, se mută în zodia Berbec, într-un semn cardinal ca și voi. Acest lucru, practic, pentru voi indică faptul că începe o perioadă de responsabilizare mult mai mare legată de familie, de locuința voastră și de stabilitatea emoțională. Deci cumva veți fi împinși așa de această energie în următorii 2 ani jumătate să vă concentrați mult mai mult pe maturizarea voastră legată de ideea de familie, poate vă renovați casa în care stați, poate vă doriți să vă achiziționați o locuință sau să schimbați ceva în acest plan al vieții voastre. Totodată, pe final de lună va avea loc și faza de lună nouă din zodia Gemeni, fapt ce vă va oferi ocazia de a implementa o nouă rutină în viața voastră de zi cu zi, mult mai benefică momentului în care vă aflați. Fie că faceți mai mult sport, că vă odihniți mai mult, că vă hidratați mai bine, că vă relaxați mai mult sau că învățați ceva nou, da? Poate învățați o limbă străină sau vă dezvoltați o nouă abilitate, indiferent despre ce este vorba, atâta timp cât vă ocupați de propria persoană, lucrurile vor merge înspre bine pentru voi. Așadar, concentrați-vă pe ceea ce vă oferă siguranță pe termen lung, dragii mei. Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Capricorn în luna mai. Și așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol să vedem ce au pregătit acestea pentru voi. Și deja s-a întors o carte cu un mesaj de la Pleiade. Dublă misiune. Prima, de a fi un canal de transmitere și de a contribui la înălțarea omenirii. Ia uitați-vă ce mesaj important aveți voi, dragii mei. Da? Capricornul, marele profesor, Saturn, care este guvernatorul vostru, da? Aveți această misiune de a-i ghida și de a învăța pe cei din jurul vostru. Faceți lucrul acesta într-un mod smerit, nu într-un mod arogant și cu aere de superioritate și încercați să înțelegeți că această cunoștință dobândită a voastră în timp trebuie dată mai departe. Dragilor, în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna mai să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!